Salutare copii, eu sunt George și astăzi o să vă arăt un mic truc. Da, bă, Da, BRB la mine. vorbesc că e de Papa 11, știți din video, cum am Da, spus. BRB, da. Nu vorbeam cu tine. Așa, deci unde rămăsesem? A, da, cu trucurile. O să apară o casă aici, chiar acum. Și e gata. Hai să vă prezint casa. Ați pierdut mult în 27 de secunde. Deci asta ce mă enervează când las becurile aprinse. Deci asta e o fel de mini terasă aici, când sunt supărat sau când n-am chef de băut, stau aici. Asta e camera mea, cum s-ar zice, bibliotecă, tot o masă de aur, patul, ghiveci, chest, dar încă n-am pus nimic în el, așa, calculatorul meu. Și la final am ajuns. Bă, unul n-are mână cu clonă. Și cum se vede atunci? Stați, Nu știu, da, cum una va. e aici și asta e aici. Da, și nu știu ce aici. Și am ajuns aici unde e terasa de afară. Nu mai interesează. Uite, Nu vorbeam cu acum tine. e un picior, îți dai seama? Așa. Ce sare piciorul? Uite, și am privește fix spre primul meu episod. Uite un porc acolo. Bun, astăzi o să modernizez casa. O să fac și grădină, dar o să sar și peste etapa asta și o să vă arăt după ce termin tot. Dar revenit, nu cred că ar trebui să dau pauză la asta pentru că m-am cam dat pauză la casă și ați cam ratat. Și în plus vreau ca videoclipul ăsta să fie o leacă mai mare decât primul ăsta. Taci o leacă, că nimeni nu-i pasă că nu crezi tu. De ce ai murit, prietene? Pentru că au fost în echipă cu tine, l-ai dezamăgit. Măta! Îți ia măta cu. Da, el înjură în continuare, nici nu-l ascultăm. Acum să facem podeaua din piatră, cum ar fi o cărare, A murit. ceva. What the fuck? Am totuși un pic de lag. Ce-a fost asta? Cred că mi s-a scos eco-ul din pe, cred. Da, cred că videoul ăsta o să fie doar despre cum îmi frumusețez eu casa pe aici, dar v-am dat și voi o sugestie pentru casă cu tip digital, cărare, ca un părculeț, o să fac și un părculeț în al 3-lea episod aici. Dar deocamdată continuăm cu frumusețarea casei mele, pe care nimeni nu m-a ajutat să fac, nici măcar e de papa care e în război acolo, în războiul stelelor, omorât de droizi. What the fuck? V-am zis? Mor, du-te mor. Da, și jură pe acolo în continuare. Așa, și acum hai să trecem la ceva mai frumos. O să fac un mini lac, ca la castele, pe aici, un șanț, cum ar veni. Da, ca un șanț. Hei, în primul episod aveam lag totuși mai mare, dar acum nu mai am lag așa de mare. Ele, tu ai terminat video? Nu. Ah. Văd o clonă care moare. Încă o leacă. Cred că ca să-mi înfrumusețez casa o să fac și un tun, în caz că prind ceva. E bună arma asta, bă. De fapt, mi-am inundat casa, stai un pic. Mi-am omorât colegii. Da, dacă tragi mult în ei și chiar omori unul,
ascund, nu te trădează, încep să tragă în tine. Oare shotgun-ul ăsta lui monștri ăsta e mai bun decât blasterul? Nu, dai și un minigun, știi, nu? Nu, eu mi-am scos minigun, mi-e prost decât blasterul. Da, Aici, da. dar ce naiba mă omor aici? E bun pentru când sunt mulți droizi, știi? Da, de acum eu nu mă bag cu droizi, mă bag cu monștri stâmpiți. Cu extraterestri aia. Da, dacă nici acum nu termin faza asta, cred că... Cred că e de Papa 11 și iese de minți. Încercați să fiți calmi. George, Bă, George, ce zi? eu Ziua, nu vin eu până la tine acasă și-ți rup capul. s-o crezi tu. Știi ce te așteaptă acasă? Mm. E, bine, n-am, pentru că să uite copii mai mici. Nu o să spun, dar când o să termin video o să fac prov din tine. Dacă mai spui o chestie. Pentru cei care nu vor să vadă scene de violență, rugăm să nu se uite la asta. Dar cât să stai aici? Cât vor ei? Doamne, cât sună sfârșitul? N-am înțeles de unde a venit. Bă, dar sunt seturi infinite de droizi, dacă vrei să știi. Bă, eu nu mă bag cu droizi pentru ultima dată. Nu, dar când te-ai bătut cu droizi, oricum... Dar chiar, de fapt, cine face toți droizii, Grievous? Sau cine? Nu știu. Nu mă interesează. Așa... Stai, am greșit aici. O să înlătur aceste flori cu unele galbene ca prin magie. Și le-am transformat în flori galbene. Bun. Da, video se apropie de final. Da, se apropie, din păcate. Mai fac un pic pe aici gardul ăsta și cred că asta a fost. Dar nu disperați pentru că mai este și episodul 4. Seria cred că o să fie de vreo, să zicem, 20 de episoade. Seria asta cred că o să fie numai cu, nu chiar tutoriale, sugestii pentru Minecraft. Da, frumos. Dacă tu n-ai de comentat. Da, cred că în video o să apară și de Papa 11, din păcate. Nu, vezi că îmi pun viață. Unde văd că îmi pun Pe nimeni nu interesează cât pui viață. Pute! Ăsta pute! Ce pute? Dar de ce ai spus cuvântul pute dacă ăsta nu Bă, pute? ăștia de unde vin? Uite m-am prins. Din mama Rusiei. Da, mă, mama Rusi. Stai că ăștia shotgun-e. În mama Rusiei, roata norocului aduce vânătări. Mama Rusiei, rata norocului, e ruleta Da. rușilor. Dar nu te mai uita la doza de H. Numai un pic. Așa am revenit, am discutat cu cineva la telefon. Bun. Și am făcut și asta. Din păcate, aici se încheie episodul. Shotgun-uri în fracă ăștia. Dar cred că o să dau stop până să termin misiunea și o să trec de așa. Aici se încheie episodul, din păcate. Nu uitați să dați like, comment, subscribe și ne revedem în episodul 3.